Salutare și la un al doilea episod de Raid. În episodul trecut n-am putut să-l termin pentru că aproape se termina și mi se ștergea tot. Dar și l-am postat. Și filmez continuarea unul după altul. Și unde este? Da, văd unul. Nu văd ăla cu totem, că pe ăla mă interesează pe mine. Am și scut. Haide-mă dacă ești tare. Am văzut că... l-am văzut unde e. S-a dus, cred că are în golemul să-l bată. Da, l-a bătut, nu pot să cred. Dă-l cu apă, dă-l cu apă. O să-ți dau viață. N-am mai rând, nu pot să-i dau cu asta. Mai sunt doi. Doamne ajută, că nu mai credeam că pot să termin raidul acesta. Vino încoace și tu că te bat. Te rup! Te rup! Să vedem. Păcat că aparatul ce m-a făcut indestructibil a fost distrus. Despre ce vorbești? Desensibilizatorul nu a fost distrus. Ba da, a fost. Îți amintești? Accidentul care a distrus mașinăria. De ce vorbești cu mine așa? Înseamnă să minți! Voiam să minți! Bun. Sincer să fiu, am uitat că mai filmez, sincer. Mi-am luat de mâncare. Gata. Chiar acolo. Luați de jos prelata. Da. Stați o clipă, revin imediat. Gata. Acum vreau să terminăm raidul pentru totdeauna. E ultima săgeată pentru că...
cred că mai avem sătenie să accept oferta. Nimeni nu știe. Băi, am venit să-i văd pe Laurin și Messina încuiat cu vedea. Dacă îi mai dau 2 ieșiturul ăsta mare. Bine. Gata. Acum, unde are îngolemul? Că vreau să-l repar. Asta e viața. Bun, acum aș vrea ori să călătorim. Era tânăr, exact așa cum este Harry. Corect. Și ceilalți 3 tipi pe care au încercat erau adulți. Acum sunt mutanți ciudați. Hai să mergem în căutare. Doar tânăr când a intrat în mașinărie. Sau mai bine mă ocup. Dacă recreăm acea mișcare, nu cum un adult, ci cum băiat. Păi acesta a fost episodul. Vă salut cu respect. Și pa cu totemul Fantaing.